tuturor! Mă bucur să vă regăsesc din nou alături de mine pe canalul Reimagine, pe Reimagine Hub. Un loc unde ne-am propus să avem invitați, oameni frumoși, oameni simpli, oameni speciali, care, datorită experiențelor prin care au trecut, datorită drumului lor prin viață, au ajuns în poziția în care oferă informații, oferă sfaturi, oferă consiliere celor care sunt deschiși, celor care se află poate în căutări, cum și eu am fost la rândul meu și încă sunt. Așadar, bine ați venit la Reimagine Talks, iar astăzi am alături de mine o persoană specială, pe Șerban. Bună, Șerban, bine ai venit! Mulțumesc! Mai exact, pe Dr. Șerban Damian. El este nutriționist sportiv, este fondatorul și coordonatorul Centrului Superfit, dar este și tată a doi copii minunați. Este pasionat, ce credeți, de alergarea pe distanțe lungi, cred că așa mi-ai spus, Șerban. Da. Participă la maratoane. Și astăzi o să stăm de vorbă despre drumul lui, despre ceea ce face astăzi și cum ceea ce face astăzi este până la urmă însumarea tuturor experiențelor cu care s-a întâlnit pe drum. Așa că, Șerban, bine ai venit! Mulțumesc foarte mult pentru invitație! Și mă bucur că te avem astăzi aici. O să încep cu omul Șerban Damian, pentru că mă gândesc că până la nutriționist sportiv a fost un drum interesant, mă gândesc. Cum a început drumul tău? Prin ce experiențe ai trecut? A început destul de obișnuit cu facultatea de medicină. Am fost pasionat de partea asta, biologie, anatomie, încă din școala generală și apoi mi s-a înfiripat în minte ideea de a face medicina. Am făcut și medicina. Cumva, la un moment dat, pentru că soții au vrut să o iau în altă direcție decât medicina clasică, adică să ajung un medic într-un cabinet sau într-un spital, m-am intersectat cu ce înseamnă, să zicem, mugurii nutriției. Pe vremea respectivă nu prea exista în România mare lucru în direcția asta. O comunitate de oameni pasionați de fitness și culturism, unde eu, fiind cu pregătire medicală, am început să mă orientez către nutriție și să dau, să zicem, consultanță, să vorbesc mai mult de partea de nutriție. Ceea ce mi-a deschis apetitul și drumul pentru a studia mai mult, pentru a ajunge să fac pregătirea de nutriționist sportiv la Comitetul Olimpic Internațional și mai departe să încep să dau consultații pentru sportivi și nu numai și să îmi fac din asta o carieră. Și nu e doar o carieră, e și o pasiune, pentru că efectiv mă interesează domeniul, nu e doar un mijloc de a câștiga existența. A completat într-un mod fericit și pasiunea mea pentru sport, pentru că una e să vorbești doar din cărți, alta e să și simți pe propria piele ce înseamnă să aplici niște principii, să experimentezi, să fii acolo în mijlocul problemei. Și cumva asta a fost traseul meu profesional. Inițial mă vedeam ca orice absolvent de facultate de medicină, clasicul medic cu halat în spital, făcând diverse chestii. Acum sunt un medic un pic mai atipic, în sensul că nu port halat, în primul rând, nu știu dacă contează sau nu treaba asta, dar sunt mai mult în zona de lifestyle, de îmbunătățirea stilului de viață sau îmbunătățirea performanțelor fizice. Motoul nostru la clinică este că deținem știința de a fi în formă sau transmitem știința de a fi în formă. Ori asta poate să însemne foarte mult. Înseamnă pentru persoană obișnuită, sedentară, să înceapă să miște, sau persoană obeză să scadă în greutate și să intre într-un stil de viață normal, sau poate să însemne pentru un sportiv de performanță să-și îmbunătățească performanțele încât să ajungă pe un podium. În zona asta îmi desfășor activitatea. De câțiva ani sunt și antreprenor prin înființarea Centrului Superfit, deci viața mea a devenit un pic mai complicată, nu neapărat într-un sens rău, dar mai complicată, să spunem, și atât despre domeniul ăsta. Bine, pare că sunt multe pe farfurie, nu, dacă vorbim despre nutriție.
Dar mă întreb, pentru că așa din ce-mi povestești, aud că de fapt sunt nevoi diferite. Sunt persoane care poate au un stil de viață sedentar, care începe să se vadă în diverse afecțiuni, poate fizice. Sunt persoane care doresc să-și îmbunătățească performanțele, cum sunt sportivii, de altfel. Dar sunt și persoane care poate chiar au nevoie să își schimbe stilul de viață sau simt nevoia. Și aici o primă întrebare, pentru că da, ne-ai povestit foarte multe, pentru că nu ești un medic clasic, în primul rând nu porți halat, mi s-a părut foarte interesant, pentru că până la urmă ce este halat? Adică ce ne conferă halat? Poate o autoritate. Da, este, să zicem, simbolul medicului, halatul alb îți dă o autoritate, să spunem. Dar mă rog, e ceva cu totul paralel, nu cred că asta contează până la urmă. Dar în același timp, stilul de viață nu înseamnă doar partea fiziologică. Stilul de viață înseamnă și partea emoțională, înseamnă și partea afectivă, înseamnă și partea psihologică, înseamnă poate și legătura cu personalitatea fiecăruia dintre noi. Cum le îmbină un nutriționist sportiv pe toate acestea? Cu greu, pentru că nu este ușor. Acum, ca să fiu foarte sincer, noi la clinică lucrăm cu psiholog, lucrăm cu preparatori fizici, cu kinetoterapeuți, adică suntem o echipă multidisciplinară. Nu am pretenția că doar eu abordez un caz de la un cap la altul, dar evident că în meseria mea, pe partea asta de consiliere în nutriție, trebuie să lucrez destul de mult cu psihicul omului, pentru că multe dintre probleme sunt de natură emoțională în primul rând și abia apoi ce se întâmplă în bucătărie, în farfurie, de fapt reprezintă o reflectare a unei vieți de o anume factură, cu anumiți factori care au schimbat ceva, au stricat ceva, sau la sportivi, de ce nu reușesc să facă o anumită performanță și având în spate poate o nutriție proastă, de ce se întâmplă acest lucru? Din neștiință sau din factor emoțional de care pomeneai? Deci cumva partea mea de consiliere psihologică este asociată sfaturilor pe care le dau pe partea de nutriție. Nu am neapărat o pregătire anume în zona asta, ci mai mult din lecturile mele personale și din experiența lucrând atâția ani cu oameni, mi-am dat seama cam pe ce clapete trebuie să apăs, pe ce butoane să apăs ca să pot să îi duc pe oamenii acolo unde trebuie, să am un discurs potrivit, am învățat să ascult, am învățat să pot să intru un pic mai profund în problematica fiecăruia și să pot să-l aduc în punctul în care pot să lucrez pe partea de nutriție. Nu mi se întâmplă cu toată lumea să reușesc, sunt atâția oameni care vin la nutriționist cu ideea că trebuie să primească un regim și atât, nu se așteaptă să intre în niște detalii mai... Scuză-mă că te întrerup, exact la asta mă gândeam. În general, oamenii asociază nutriția sau nutriționistul cu o schemă sau un regim, cu anumite alimente care pot fi mâncate sau nu, cu anumite ore poate la care trebuie să ia mesele, dar este asta suficient? Evident că nu. Asta este o hipersimplificare a problemei, însă în final pacientul sau clientul trebuie să plece de la nutriționist cu o soluție practică și personalizată, nu doar cu niște sfaturi generale. Dacă se poate crea și o relație pe termen mai lung, e cu atât mai bine. Să nu toată lumea este dispusă să facă asta, nici ca timp, nici financiar, nici emoțional, dar însă am observat și e clar stabilit aspectul ăsta și în mintea mea și în literatura de specialitate că rezultatele sunt mult mai bune atunci când persoana stabilește o legătură cu specialistul. Adică nici la psiholog nu te duci odată de 2 ori, nici la sală nu te duci odată de 2 ori și aștepți rezultate. Și cum se stabilește aceasta? Adică tu, practic, cum stabilești această legătură? Mult sau mai puțin am o singură șansă, one shot, prima consultație de evaluare în care dacă reușesc să rezonez cu pacientul, sau hai să nu zic că am o singură șansă, pentru că acum cu online-ul am mai multe șanse. Oamenii care vin la mine nu vin așa din întâmplare, intră de pe stradă și mă caută.
se informează, cam toată lumea când se duce undeva se informează înainte cine e omul respectiv, ce rezultate a avut, mai urmăresc un clip cu el, mai citesc un articol, deci vin oarecum pregătiți și cam știu la ce să aștepte. Însă contează acea jumătate de oră de consultație de evaluare în care încerc să stabilesc o legătură umană cu persoana respectivă, ascultându-i un pic și problemele, punând niște întrebări cheie, dându-i posibilitatea să se exprime și în final oferindu-i o ușă deschisă, nu neapărat soluția, dar posibil, uite, putem să facem așa sau ai de făcut următoarele lucruri ca să continuăm. E o ușă deschisă. Unii oameni pășesc mai departe și intră pe drumul ăsta, alții nu. Sunt diverse motive. Sunt convins că nu toată lumea rezonează cu mine, nu toată lumea mă place, nu toată lumea acceptă ce spun eu, nu toată lumea are fondurile necesare, nu că aș fi eu extraordinar de scump, dar e și asta o realitate, că până la urmă trebuie să investești și niște bani într-un astfel de program. Însă cei care merg mai departe și acceptă să lucreze cu mine, ceea ce înseamnă că eu, în pasul următor, le spun ce investigații au de făcut. Când spui investigații, scuză-mă că te întrerup, când spui investigații te referi la partea de analize medicale? Da. Analize de sânge în principal, dar și alte aspecte, adică sunt, inclusiv în clinica noastră facem teste suplimentare, teste de efort, teste de fizice, de enduranță, sunt lucruri pe care se pot face. Apoi lucruri conexe, stomac, probleme de diverse naturi, poate să fie ceva digestiv și îl trimit la un gastroenterolog, poate să fie o problemă psihiatrică și are nevoie de un psihiatru sau de un psiholog. Deci lucruri care se adaugă. Însă mergând numai pe partea asta de nutriție și de schimbare de stil de viață, pasul următor este, după ce am un tablou complet al persoanei respective, pot să-i ofer o soluție. Însemnând în mai mult sau mai puțin regimuri pe care să le aplice. Până la urmă despre asta e vorba în nutriție și în nutriția personalizată, pentru că lucruri generale cam oricine poate să culeagă din cărți sau de pe net, mai mult sau mai puțin bune, dar se găsesc. Și mai departe, ca aici se creează relația, este vorba de perioada de monitorizare pe un termen de niște luni de zile, în care pacientul este sfătuit să vină la consultații de monitorizare, unde se fac măsurători. Noi facem niște măsurători în cadrul consultațiilor, analiza compoziției corporale, scanare 3D și discuții. Oamenii au nevoie să vorbească, să împărtășească, să întrebe, să se plângă, orice. Să se exprime. Să se laude, să fie lăudați. Unii oameni pleacă cu zâmbetul până la urechi când au aflat că au slăbit 2 kg, ceea ce pentru ei este o mare victorie într-un interval de 2 săptămâni, să zicem. Alții sunt deprimați că au slăbit doar 2 kg, dar eu îi aduc cu picioarele pe pământ și le spun că e bine și că... Deci faci destul de mult lucru cu oamenii, ca să nu zic până la urmă o consiliere personalizată este esențial. la nivel emoțional. Este esențial pentru că oamenii pot să slăbească și singuri. Eu îmi dau acum singur peste degete cu afirmația asta, dar sunt atâția oameni care slăbesc singuri, nu e neapărat... Deci să înțeleg că principalele lucruri sau nevoi sunt legate de a slăbi, de a pierde niște în mare kilograme? parte, da, în mare parte cam asta este problematica. Trăim totuși în epoca obezității. Da, ok, să nu ne limităm doar la asta. Pe partea de nutriție sportivă sunt alte aspecte, spre exemplu să ai energie la antrenamente, să te refaci mai repede între antrenamente, să ai energie și nutrienți suficienți pentru un concurs. E alt gen de consiliere. Pentru că sunt două parcursuri diferite, nu? Da. Dar pe de-o parte, uite, eu nu sunt sportiv de performanță, dar această nevoie de a slăbi, de a pierde kilogramele în plus, sau cel puțin pe care noi credem că le avem în plus, pentru că și asta e o întreagă discuție. Sunt oameni care oricât ar slăbi vor tot timpul să slăbească. Și există și partea, sportivă, unde lucrurile sunt poate pe creșterea eficienței, creșterea performanței, mai spus tu, energia. Dar pentru oamenii ca mine, care nu fac sport de performanță, ar fi foarte interesant să ne povestești un pic, așa, din experiența ta, care sunt cauzele sau
până la urmă, cum ajung oamenii în situația asta? În situația în care, uite, vreau să slăbesc. Nu mă simt bine în corpul meu, nu? Dacă vreau să slăbesc, înseamnă că nu mă simt bine în corpul meu. Sunt convinsă că există și cauze fiziologice, mai mult ca sigur. Însă ce părere ai despre ideea că stresul poate să contribuie la, dacă vrei, acumularea de kilograme în plus? Este o afirmație extrem de adevărată. Stresul, orice ar însemna asta, pentru că e foarte diferit de la un om la altul, este un factor favorizant extraordinar de important și care te aduce în situația în care mănânci nepotrivit raportat la nevoile tale, ajungi să iei kilograme, apoi nu reușești să-ți ajustezi alimentația pentru a scădea în greutate. Și aici ai atins un aspect foarte important, pentru că dacă omul nu lucrează să își rezolve acele probleme care generează stresul care l-au dus în punctul respectiv, eu nu prea am ce să-i fac, asta e realitatea. Sau o să aibă un rezultat modest, un rezultat pe termen scurt. Și deja aici discuția se diversifică foarte tare, pentru că stresul acesta poate să fie în multe situații de nerezolvat. Adică poți să ai o situație în familie pe care n-ai cum să o rezolvi, eu în niciun caz și poate nici persoana respectivă. Ai un job care te stresează, un program de viață dificil și astea sunt niște piedici foarte importante cu care omul trebuie să lupte sau împotriva cărora trebuie să lupte și abia apoi, eu am și scris pe site că ar fi bine ca oamenii să vină pentru un program de scădere în greutate și în general pentru schimbarea stilului de viață în niște momente benefice, în niște momente potrivite, să spunem, pentru... Momentul în care poate că au spațiu pentru ei, pentru exact. că aici ce aud eu de la tine acum este un consum de energie extraordinar, nu? Atunci când ne angajăm în luptă, fie ele simbolice sau reale, tot organismul nostru, nu? Toată fiziologia noastră, tot sistemul nostru nervos va intra pe modul de luptă. Nu? Cam așa ceva, dar mai e un lucru, oricum mai dau o scădere, un proces de scădere în greutate reprezintă restricție. Asta nu înseamnă înfometare sau ceva dramatic, dar oricum, n-ai cum să slăbești dacă nu faci restricție energetică. Da, dar dacă descoperi ce înseamnă acea restricție pentru tine, eu la asta mă gândesc. Mă gândesc și la prietene de ale mele, prieteni de-ai mei, care chiar au umblat în toate părțile, aveau foița, ce mănânc acum și stai puțin să măsor caloriile, că sunt acele regimuri cu număr de calorii sau... Și poate că la început funcționau și erau motivați, da, că o să slăbesc și diverse motivații, că nu întotdeauna sunt că o să arăt mai bine, nu știu, o să-mi facă bine la inimă, pentru că am prea multe kilograme și în general este aspectul estetic, cam asta este. Stima de sine și tot ce înseamnă dedesubt. Doar că stima asta de sine și că o să arăt mai bine, de foarte multe ori originile ei sunt diferite de la om la om. Ea sună la fel, nu? Vreau să arăt mai bine. Dar de ce vreau să arăt mai bine? Vreau să mă placă oamenii, vreau să mă iubească sau din diverse alte motive. Exact, și tocmai aici trebuie sondat și nu este treaba nutriționistului, este treaba psihologului. Dar asta mi se pare interesant, pentru că, uite, nutriționiștii în general, nu știu acum cum este, dar știu din exemple, veneai cu obiectivul tău, îți făceau analizele și îți spuneau, uite, urmează schema asta. Pe de altă parte, faptul că tu ai o echipă, da? Ai zis că ai în echipa ta care e multidisciplinară, ai un psihoterapeut, exact. Ai preparator fizic, ai mai multe persoane. Acest drum, da? În care nutriția echilibrată, bun, mă face să slăbesc, dar îmi poate conferi și o stare de mai bine cu mine. Iar eu, dacă mă simt mai bine cu mine, pot să am același job care înainte era stresant, pot să am aceeași situație în familie care înainte era stresantă, doar că eu nu mai internalizez acel stres. Pentru că dacă situația respectivă este stresantă pentru mine, asta înseamnă că există ceva în mine care nu are nicio legătură, nu, cu situația respectivă. Ceva ce se proiectează în acea situație, inclusiv ideea că vreau să arăt mai bine. E o proiecție a faptului că ce? Eu cred că nu arăt mai bine. Eu cred că nu sunt suficient de drăguță, să zicem, ca să mă iubească cine, de fapt.
E un cerc vicios E un și cerc depinde de vicios. unde apuci problema. Unii încearcă să o apuce din exterior, adică respectiv cu partea de nutriție, alții, și aici ar fi de intrat în primul rând să distrugi cercul vicios, ar trebui din interior cumva, de la Ca să înțelegi ce probleme. face de fapt pentru tine. Pentru că de fapt ceea ce, sau cel puțin asta e o părere și nu o zic eu, cât am mai citit și eu, nu? Până la urmă, ceea ce arătăm sau ceea ce se vede este cea mai mică parte din ceea ce este, ca să spunem așa. Și atunci a te angaja pe drumul de a rezolva, de a lupta împotriva kilogramelor în plus, împotriva, nu știu, poftei, poftim că ne lovim de, mamă, dar mi-e poftă, dar până să am schema de, nu știu, regimul nutrițională, n-aveam poftă. Eu am auzit asta foarte des, de exemplu. Păi restricția, limitarea îți creează... generează, practic, o dorință mult mai mare, nici nu știu cum să o exprim. Și atunci, înainte să ajungem aici, sau în același timp, poate ar trebui să lucrăm și la partea cealaltă. Pentru că eu n-am fost la atât de mulți nutriționiști, recunosc, dar n-am auzit ca cineva să întrebe și cum e situația la tine acasă și cum e situația la jobul tău. De altfel, chiar și la medic, nu? Medicul asta face. Și mama mea este medic, deci, da? Medicul te vede, îți face analizele, pune un diagnostic și te oferă un remediu, nu? Până la urmă și nutriționistul așa face este. o evaluare. Dar niciunul nu te întreabă, așa cum te-am auzit pe tine acum, bă, da, la tine acasă cum e? Cum te înțelegi cu familia? Acum nu-ți imagina că eu am aceste discuții cu fiecare pacient nou, deși poate că ar fi de dorit, dar vorbind realist, am jumătate de oră la dispoziție pentru om. De acord, dar omul poate să știe, nu? Da. Că el poate să înceapă acest proces nu doar fiind motivat să respecte schema, să facă exercițiile, ci are în echipa ta, nu? Un psihoterapeut sau un consilier. Important este să și accepte ideea că aici întâmpinăm rezistență foarte mare și eu le recomand oamenilor să lucreze nu neapărat cu psihoterapeutul nostru, dar cu oricine ar dori, însă 90% sau poate mai mult dintre oameni nu acceptă această idee, nu, nu, lasă, n-am nevoie, nu știu, răspunsuri evazive. Eu încep să fac cu oamenii, să zicem așa, psihoterapie, că nu, în niciun caz nu fac asta. Nu, dar îi asculți, deci eu am reținut dar asta pot să o fac în momentul 2, adică în momentul în care am creat deja o relație cu oamenii și oamenii vin și poate sunt mai deschiși și au văzut că nu sunt bau-bau, că nu îi fometez, nu le iau toate plăcerile vieții și așa mai departe. Și atunci nu mai ești dușmanul, nu? Da, am pacienți care au venit ani de zile la rând și pentru că le făcea bine efectiv întâlnirea, deja știau pe din afară tot ce trebuie să facă pe partea de nutriție, nu mai aveam ce să le spun eu nou. Lucrurile mergeau, dar procesul de evaluare, de cântărire, așa, discuțiile pe marginea săptămânilor care au trecut și atunci aflam lucruri despre ei și puteam să mai dau un sfat sau să mai vin cu părere personală ca să fiu de ajutor. Dar e clar că dacă oamenii ar fi deschiși la ideea de a asocia nutriției și partea de consiliere psihologică și partea de antrenament, de efort fizic, lucrurile ar merge perfect. Însă, în general, oamenii se duc către un specialist, se duc fie doar către nutriționist și aproape că nu vor să audă de psiholog și de partea fizică, sau se duc la sală și lasă că mă descurc eu cu nutriția. Ori se duc la psiholog pentru că problemele sunt poate grave, dar nu ajung să lucreze și pe partea cu nutriția sau cu partea de antrenament. Deci e aici o combinație de elemente care sunt menite ca puse împreună să dea niște rezultate mult mai rapide și mult mai durabile, că până la urmă asta contează. Mulți oameni ajung la niște rezultate pe termen scurt, poate că i-am prins în acea fereastră de disponibilitate de care spuneam mai devreme și ok, sunt mai relaxați, sunt mai dispuși să facă niște schimbări, o fac pentru o perioadă și apoi eșuează. Ori pe parcurs, ori ajung la niște rezultate, trece un timp și din nou își reiau niște obiceiuri. Dar acum
cum să spun, am mers un pic cam departe. Nu toată lumea este așa, are o viață stresantă. Sunt oameni suficient de mulți care pur și simplu mănâncă prost pentru că nu, pur și simplu, nu le pasă de ce mănâncă. Sunt preocupați de alte lucruri, de carieră, de mai știu eu ce. Și mâncatul e așa, ceva, lasă că comand de la fast food și am mâncat, gata, mi-am făcut masa pe o zi. Sunt destul de mulți care nu au, de fapt, niște probleme atât de avansate. Sunt indolenți, da? Și cu ei nu se lucrează poate mai ușor, pentru că nu avem substratul ăsta foarte dificil din spatele Nu problemei. mergeți atât de în profunzime. Da. Dar uite, dacă, de exemplu, eu aș veni și să spune, măi, Șerban, vreau să slăbesc. Okay. Ce mai sfătui? Sau care, bine, să presupunem că mi-ai făcut analizele, eu vreau să slăbesc. În primul rând că nu accept să merg pe dorința pacientului decât dacă coincide cu opinia mea medicală. Okay. Adică dacă persoana respectivă e normoponderală și nu are nevoie să slăbească, chiar o să încerc să o deturnez de la acest, o să încerc să-i dau alte direcții. Uite, poate vrei să tonifiezi musculatura, poate avem de îmbunătățit nu știu ce alte aspecte, nu mănânci suficiente legume, nu ai suficiente fibre în alimentație și lucrăm ca să nu creadă că nu vreau să o ajut. Deci în niciun caz nu vine pacientul și îmi spune mie ce să fac, nu că aș fi eu așa arogant să zic că nu, dar eu hotărăsc în final ce... Da, nu, mă refer, poate nu m-am exprimat eu. Bineînțeles că sunt convinsă că dacă cineva are 20 de kilograme și vine să-ți spună, băi, vreau să slăbesc, o să emiți părerea și să spui, măi, poate trebuie să faci altceva. Dar sunt destui oameni care vor să aibă mai puține kilograme. Din diverse motive. Și sunt convinsă că există soluții. Aș vrea doar, dacă putem să le spunem și celor care se vor uita, care sunt, nu știu, primele întrebări pe care și le pot pune ei, poate, înainte de a ajunge la un nutriționist. Poate de ce vreau să slăbesc sau poate, habar n-am. La ce să fie atenți, adică nu e un preambul. Ceva nou pentru mine, pentru că mă întâlnesc destul de frecvent cu situația asta în care vin, în general, doamne care au luat, nu știu, au crescut 5 kg în greutate, dar pe toți parametrii au sărit de la, că există o limită, până la urmă nu avem niște cifre precise, ci niște limite în care trebuie să ne încadrăm și cu indicele de masă corporală și cu procentul de grăsime. Au trecut dintr-o zonă mai joasă unde erau, se știau ele la 18 ani că aveau acea greutate și că arătau într-un anumit fel și au luat 5 kg și sunt nefericiți din cauza acestei situații. În primul rând încerc să aflu ce anume a determinat această schimbare. Pentru că, practic, de aici putem să tragem niște concluzii și să facă niște schimbări și, în general, sunt legate de schimbarea stilului de viață dictat de anumiți factori. A venit la facultate și n-a mai putut să-și pregătească mesele și a mâncat ce a apucat. Sau multe povești de genul am terminat facultatea, m-am angajat și dintr-o dată am devenit foarte ocupat și m-am îngrășat. Sau m-am căsătorit și am început să mănânc mult mai bine, mult mai nu știu ce. În primul rând, aflăm ce a dus acolo, ca să putem vedea unde putem să reversăm. Și apoi, ca să obțin niște rezultate măsurabile, la urmă, dacă persoana respectivă vrea să slăbească 3 kg și asta o face fericită, până la urmă nu e un capăt de țară dacă nu îi afectează sănătatea în vreun fel. Se pot construi regimuri calculate, gândite, în așa fel încât dacă persoana le urmează, e ca o rețetă medicală până la urmă. Știm că atâta trebuie să mănânci în combinația respectivă, nu neapărat la ora respectivă, dar în ritmul respectiv și se obține acel rezultat. O să scadă 3 kg. Asociat și cu creșterea nivelului de activitate fizică. Și încercăm să urmărim prin monitorizare ca să vedem dacă este o schimbare corectă, adică a scăzut din masa de grăsime. Ori asta se poate face doar dacă analizăm. Nu e ceva exagerat. Important este să nu vii când tu ai un indice de masă corporală 20 și să vii la nutriționist să spui că vrei să slăbești 10 kg
că te simți gras, atunci... Eu, sincer, nici nu știu ce înseamnă indice de masă corporală 20. Deci indicele acesta este un raport între greutate și înălțime la pătrat, înălțime în metri. E un calcul simplu pe care și-l poate face oricine și limitele normale sunt între 18,5 și 25. Sub 18,5 ești subponderal, în zona asta ești normoponderal și apoi supraponderal și obezitate cu diverse grade. Deci faci un raport între greutate și înălțime. La pătrat. Adică, spre exemplu, ai 60 de kilograme și îl împarți la pătratul înălțimii. Ai 1,65 la pătrat. Și, mă rog, îți dă 3, și se face raportul ăsta, care este un indicator util, nu este suficient, pentru că trebuie să-l asociezi și cu alți indicatori, cum ar fi procentul de grăsime. Că poți să fii, nu știu, de exemplu, dacă ai masă musculară mai bine dezvoltată, cântărești mai mult pe cântar, dar asta nu înseamnă că ești neapărat și gras. Sau invers, poți să fii slab, aparent, dar procentual grăsimea din corpul tău să fie mai mare decât ar trebui, ceea ce se numește skinny fat, adică ești slab, dar în același timp gras. Foarte interesant, skinny fat, da. Da, e o situație foarte nefericită, sincer, adică chiar dacă ești ok pe cântar, dar masa ta musculară este foarte redusă, deci cumva ești ineficient. Și aici bănuiesc că trebuie recomandată mișcare fizică. Întotdeauna. Deci mișcarea o recomand în orice situație. Bine, unde nu există contraindicații, dar este de mare ajutor. Mișcare nu înseamnă neapărat să te duci la sală sau să faci nu știu ce sporturi pe care nu le-ai făcut niciodată în viața ta, și pur și simplu să începi să mergi pe jos și de aici să construiești, adică la un moment dat poate să alergi puțin sau să faci niște exerciții acasă, sau dacă ești pasionat de mișcare poți să te duci către un sport sau să faci antrenamente la sală, să crești treptat nivelul de activitate fizică către un optim care în momentul de față se consideră a fi 180 de minute pe săptămână de activitate fizică moderat intensă. Deci asta înseamnă spre ideea de sport. Pe lângă mișcarea zilnică de o oră pe care ar trebui să o facem oricum. Mersul pe jos, urcat scări. Cu plimbare. Exact. Așa se consideră și așa au stabilit Colegiul American de Medicină Sportivă, adică nu o spun eu, că poți să fii sănătos și să fii și în zona în care previi apariția unor boli serioase. Pentru că, până la urmă, tot ce facem la nutriție, la sală, nu facem altceva decât să ne adăugăm ani vieții și ani de bună calitate. Lipsa acestor atitudini corecte pe care ar trebui să le avem ne scurtează viața și ne strică foarte tare calitatea vieții. Și starea noastră, cum ne simțim, nu? Pentru că una este... Bineînțeles, calitatea vieții înseamnă tot practic. Că dacă nu ești bine cu tine în cap sau în corp, nu ești bine, pur și simplu. Mai rău e când încep să se și strice lucruri, să faci o boală cardiovasculară, sunt atât de multe probleme asociate, pe care le poți preveni simplu cu astfel de lucruri de bun simț, să mănânci sănătos, echilibrat, să faci mișcare. Da, uite, chiar aș vrea să te întreb, pentru că nu vorbeam mai devreme înainte de ajungem să învățăm pe alții ceea ce avem noi de învățat. Tu ai trecut prin asta, tu personal? Am trecut, de ce să nu recunosc? Chiar prin facultate am avut niște kilograme de care nu vreau să-mi amintesc. Și și la mine o luptă continuă, adică nu pot să zic că dacă n-aș avea grijă și dacă n-aș face sport, aș fi ferit de toate problemele asociate. Lucru care e o experiență, poate zicem, utilă, nu neapărat necesară, adică eu nu cred în niciun caz în ideea că dacă nu ai fost gras niciodată, nu poți să-i consiliezi pe alții. Da, bine, nu mă referam neapărat la gras, ci mă referam la modul în care te-ai simțit atunci când tu percepeai că ai niște kilograme în plus. Bun, acum probabil că ai mult mai multe informații și mult mai multă experiență acumulată, dar până la urmă asta se traduce și în viața ta de zi cu zi și nu ideea de ok să am grijă la kilograme, cât ideea de cum mă simt eu în corpul meu, nu? Da, toți avem pe diverse paliere nemulțumirile noastre legate de felul cum
arătăm cum ne simțim, cum ne raportăm la alții și încercăm să, într-o măsură sau alta, să le rezolvăm. Și partea frumoasă e că rezolvarea e destul de simplă, adică nici măcar oamenii nu ar trebui să se complice sau să se gândească că trebuie să facă nu știu ce chestii majore ca să, pas cu pas, schimbări mici, dar făcute constant, îți aduc starea de bine. Cum ar fi să, nu știu, să nu mai bei atât de multă cafea, să nu mai mănânci atât de mult zahăr. Puneai de lucruri mici, nu? Pași mici. Așa, când vrem să facem lucruri mari, intrăm într-un război. Uneori cu noi, uneori cu toți ceilalți din jurul nostru, uneori cu ceilalți din jurul nostru, pentru că nu ne dăm seama că e un război cu noi. Care sunt lucrurile astea mici, care le putem face cu toții? Îmi spuneai de sedentarism, de exemplu, da? Care, da, e o problemă pe care o recunosc cercetătorii britanici, ca să zicem așa, dar bun, există foarte multe studii, sunt convinsă și unele le-am văzut și eu, în care sedentarismul este una din cauzele principale ale foarte multor afecțiuni la care atunci când avem 20 nu ne gândim, dar începem să le simțim pe la 40, poate mai puternic la 50 și tot așa. Deci ce facem? Care sunt lucrurile astea mici care le poate face oricine? Să știi că sedentarismul se manifestă sau își pune amprenta de la vârste foarte mici. Am o mulțime de copii, adică pacienți aduși de părinții lor cu exces ponderal, care ajung să sufere foarte tare. Bine, în general, cauza e o alimentație dezechilibrată, dar asociată cu sedentarism major. Copiii din ziua noastre stau numai la calculator, nu fac mai nimic. Și nu numai pe partea de kilograme se manifestă un copil sedentar, nu își dezvoltă musculatura, nu își dezvoltă articulațiile cum trebuie și așa mai departe. Psihic nu e la fel de ok cu unul care face sport. Pașii mici pe care îi putem face sunt importanți în ideea de a nu te speria, de a nu te lăsa copleșit de ideea că tu, care n-ai făcut sport niciodată în viața ta, ar trebui să te duci să alergi 10 km în parc sau să te duci la sală și să te omoare unul acolo cu cine știe ce exerciții. Un pas mic este pur și simplu să ieși și să mergi pe jos un sfert de oră, să spunem. Să nu e nimic îngrozitor în așa ceva sau, nu știu, să ai o bicicletă și să faci un pic de... să pedalezi sau să faci niște exerciții de stretching în casă, spui un clip de pe YouTube sau te învață cineva sau... și să te dezvolți. Ăsta e un pas, dar trebuie să ți-l propui și să îl urmezi o perioadă suficient de lungă, nu știu, acum tot felul de teorii, 20 de zile, 30, 50, nu știu cât, ca să-ți până devine obișnuință. Da, până cumva e acolo în rutina ta și îl faci pentru că pur și simplu a devenit parte din viața ta. Mai departe, și am cazuri atât de multe în jurul meu, inclusiv eu sunt unul dintre cei care a trecut de la, nu știu, un om neinteresat neapărat de sport, la un om care a devenit foarte pasionat de sport și fără a avea niște performanțe ieșite din comun, dar am ajuns în stadiul în care nu pot să mai trăiesc fără să fac sportul. E pur și simplu parte din existența mea. Ce ți-aduce sportul ca parte din? Adică ce... Sunt foarte multe beneficii. Principalul pe care îl recunosc este pe parte psihică. Adică pe mine mă ajută foarte mult să mă deconectez, să uit de tot felul de frecușuri zilnice, să mă conectez cu natura pentru că mă duc să alerg în parc și oricât de poluat ar fi Bucureștiul, totuși e altceva să ieși să mai vezi un copac, să mai te miști în natură. Deci principalul beneficiu este pe parte psihică. În rest, toate celelalte beneficii, inclusiv faptul că mă ajută să-mi controlez greutatea și poate că îmi dă așa o marjă în care pot să mănânc un pic mai mult sau mai dulce. Sau mai dulce. Așa, și să nu neapărat să mă stresez că aoleu, să mă îngraș. Și restul de beneficii în care sper să, nu știu, să apuc și eu să trăiesc 80 de ani, 100 sau cine știe, fără să fiu bolnav. Pentru că asta este foarte important și este foarte trist să vezi oameni la o vârstă tânără însemnând 40 de ani, care sunt pur și simplu putrezi pe dinăuntru, îmi pare rău că spun așa, dar când deja ai boală cardiovasculară, ai ficat gras, ai multe alte lucruri asociate, ai articulațiile în paragină,
ce să te mai aștepți, cât poți să o mai duci așa, dacă poți să te schimbi și să ții pe loc situația, dar dacă ai fi făcut din timp niște pași, poate că nu ai fi ajuns într-o situație atât de proastă până la urmă. Poate n-ar mai fi trebuit să te lupți atât, pentru că de fapt poate începutul este mai greu, pentru că asta înseamnă o schimbare de rutină. Pentru că nu, dacă stai și privești obiectiv 15 minute pe zi, E nimic, este ceva... împărțit la 24 de ore, da, este nesemnificativ. Dar poate fi semnificativ pentru tine ca persoană pe termen lung. Însă, de fapt, schimbarea este cea căreia îi opunem rezistență. De multe ori auzim, dar n-am timp. Exact. N-am timp. Poate dacă am ști că timpul ăsta e 15 minute pe zi pentru o stare de bine, pentru a ne reconecta cu noi înșine, pentru că nu tu spuneai că mergi, alergi, te reconectezi cu natura și uiți de toate frecușurile, cred că ai spus. Da. Asta înseamnă până la urmă să ne reconectăm la noi, pentru că nu suntem atât de obișnuiți să ascultăm pe toată lumea, să ascultăm și ce se întâmplă la servici și care sunt task-urile pe ziua de astăzi. Ascultăm, dar nu ne mai ascultăm pe noi. Deci dacă acele 15 minute ne-am gândit că sunt vitale pentru noi, cei din viitor, așa, dacă ne-am face o scrisoare către viitor, poate că atunci am face cele, nu știu, 20 de zile, 30 de zile, că sunt studii diferite, până când devine un obicei. Le spun oamenilor să își pună în agenda, în programul zilnic, ca pe un task obligatoriu. Adică așa cum știi că trebuie să participi la o ședință sau să ții copilul de la grădiniță sau să faci nu știu ce, trebuie să-ți programezi pe un termen un pic mai lung. Ok, hai să zicem 15, jumătate de oră de mișcare, într-un moment în care îți permiți să faci treaba asta dimineața înainte de a pleca la job sau când te-ai întors. Sau ceva, bunica mea, deci n-am să uit niciodată. Bunica mea am dus-o la fizioterapie când avea 83 de ani atunci. Și primul lucru care mi spune fizioterapeutul, Doamne, dar ce face bunica dumneavoastră? N-are pic de celulită. Și o întreb și eu pe bunica. Că eu niciodată n-am întrebat-o pe bunica și n-am văzut-o niciodată făcând mișcare, în afară de treburile zilnice. Și îmi spune bunica cum ea gătea și făcea exerciții pentru gambe, gătind și învârtind la mâncare. Ideea este că timp se găsește. De fapt, asta vreau să spun. Dar cred că uităm să ne ascultăm pe noi. Și cred că aici intervine disciplina. Nu ai spus să punem ca task obligatoriu. Așa cum ne punem foarte multe alte task-uri obligatorii și dacă facem noi acum un studiu ad hoc, nu știu câți facem sau cât la sută dintr-o zi facem doar ce ne place sau doar ce vrem noi. Prea puțin. Și mai e și vorba, pofta vine mâncând, nu? Te înveți cu treaba asta. Eu n-am văzut om care, dacă face activitate fizică în doza corectă, pentru că e foarte important să o faci atât cât îți trebuie. Iar această doză, între ghilimele, trebuie să ți-o stabilească un specialist. În momentul de față, la nivel internațional, activitatea fizică este prescrisă deci prescrisă așa cum prescriu un medicament. Trebuie să există specialiști care îți prescriu. Trebuie să faci. Ce înseamnă prescrierea asta? Înseamnă să faci atât cât trebuie, la intensitatea potrivită, în momentul potrivit. Deci nu oricum. Foarte mulți oameni ajung să se ducă la sală, îi ia un antrenor, nu e cu antrenorii să se înțeleagă, dar din exces de zel ajungi cu o persoană care n-a făcut sport și care este sedentară și poate și supraponderală, să o pui să facă high intensity sau mai știu eu ce alte lucruri, ei distrus și cea mai mică urmă de a mai dori să revină sau să facă activitate fizică. Dacă o iei treptat și o faci să simtă plăcerea, să vadă că nu e așa ceva îngrozitor, sigur în timp va ajunge să accepte, nu doar să accepte, ci chiar să-i și placă și să devină o obișnuință și să-și crească. La un moment dat am văzut schimbarea asta de atâtea ori cu pacienții mei și nu e meritul meu neapărat că eu le dau niște indicații la început, dar lucrează cu alți oameni și ajung de la nivelul de sedentar, de om care n-a făcut niciodată activitate fizică, om care face sport în mod regulat, participă la concursuri, ajungi și acolo, adică nu e obligatoriu să
Deci e un fapt, e un lucru dovedit că dacă începi cu cât trebuie și faci într-un mod bine gândit, lucrurile evoluează spre bine. Important este să nu te demoralizezi, să nu ajungi într-o situație în care să nu mai vrei să continui. La fel se întâmplă și cu regimurile. Dacă ai ținut 11.000 de regimuri hipocalorice extreme, cu tot felul de restricții tâmpite și cu niște chestii care nu au nicio logică, la un moment dat chiar că nu mai vrei să mă mai duc încă o dată, mai dau niște bani sau îmi iau încă nu știu ce regim și ți se pare că e o cauză pierdută. Tocmai de asta există niște specialiști în anumite domenii, pentru că noi ne folosim practic de ce există ca știință în zona respectivă ca să putem să-i oferim pacientului o soluție bună, potrivită pentru el, care să-l ducă din punctul A în punctul B fără mari traume psihice. Și pentru că ne apropiem așa un pic de finalul acestei întâlniri, aș vrea să te întreb ce le spune părinților. Pentru că nu se spune că e mai ușor să construiești un obicei de la început decât să încerci să schimbi ceva la 30, la 40, la 50. Ce le spune părinților? Sau cum traduci tu toată munca ta în relația cu copiii tăi? Cum îi pregătești până la urmă? Pentru că e o investiție și asta, nu? În ai învățat niște obiceiuri sănătoase pe care, ok, la un moment dat ei pot alege dacă le urmează sau nu, dar până la urmă a le cultiva, nu? Cultura asta de a se mișca, de a avea grijă poate ce mănâncă, să cum mănâncă. Da, e o treabă extrem de importantă care se începe de la vârstă foarte mică. Copilul este dependent de părinte sau de îngrijitor de la început și dacă intră într-un mediu în care lucrurile se fac corect, în care părinții mănâncă cum trebuie, în care nu se fac excese, în care se face mișcare și copiii au șanse, adică o iau de gata, asta e ce se întâmplă. Ești un model pentru copilul trebuie tău. să fii, da, în primul rând trebuie să fii tu model, neapărat model, să ai tu un stil de viață potrivit, ca apoi nu poți să-i pretinzi copilului să facă ceva diferit. Uite, îmi vin pacienți, familii, ei amândoi obezi, copil obez. Hai să-l punem să slăbească, băi, stai puțin. Dacă nu le spun, trebuie toată lumea din casă să facă niște schimbări în stilul ăsta. Nu poți să mănânci tu șnițel cu cartofi prăjiți și la copil să-i dai mazăre cu pui sau... Adică poți, dar nu o să fie, nu știu, îi transmiți un mesaj greșit, îl debusolezi în momentul respectiv și nu o să obții niciun un rezultat. Un mediu familiar contează extrem de mult. Pentru asta părinții trebuie ei să conștientizeze, să se documenteze, să aplice toată treaba. Parte din parenting, sunt atâtea publicații acum pe zona de parenting. Până la urmă, dacă vrei să oferi o șansă copilului, mă rog, conștientizezi că e important, până la urmă e percepția fiecăruia. Asta înseamnă că nu poate să se schimbe doar copilul, nu? Nu se întâmplă. Deși am mai avut situații în care părinții fac sau nu niște modificări, dar copiii, pentru ei suferă în momentul în care au exces ponderal, se vede pe ei că nu sunt ok în sinea lor, dar nu știu să exprime treaba respectivă, sunt mult mai complianți de multe ori decât adulții și atunci se obțin niște rezultate foarte bune. Nu neapărat și pe termen lung. Adică asta e marea problemă, că dacă nu se schimbă mediul, asta e valabil pentru orice, dacă nu se schimbă mediul în care trăiești, e foarte greu să menții niște rezultate, să le obții în primul rând și apoi să le menții. Și problema de fapt este mai mare, că nu e vorba doar de mediul familiar, e vorba și de mediul, nu știu, orașul în care trăiești, țara în care trăiești, ce obiceiuri sunt, ce se transmite, ce vezi, ce cumperi, ce... De bucătăria. Sunt foarte multe lucruri. Nu degeaba se spune că trăim într-un mediu obezogen, adică un mediu care predispune la creștere în greutate. Asta e, dar putem noi fiecare să luptăm cu mediul respectiv, sau mă rog, noi să fim cei care facem schimbarea personală. Nu e chiar așa greu, dar nici foarte ușor. Contează mult grupul de prieteni în care te afli. Dacă ei sunt predispuși
să aibă o viață dezordonată, să mănânce prost, să fie sedentar, să bea mult, o să fii și tu cam tot pe acolo. În schimb, dacă ești într-un grup de prieteni în care se face sport și există grija asta, ai șanse mai mari. Și sunt făcute atâtea studii pe zona asta, mai dificil să îi alegi, adică să ajungi, nu poți să alegi unde ești pur și simplu acolo. Da. Interesant subiect pentru o altă întâlnire, Da. cu alegerile pe care le facem. Ce le-ai transmite celor care se gândesc să apeleze la un nutriționist? Pentru, în general, cum spuneai și tu, excesul în greutate. Le-aș transmite, în primul rând, până să ajungă să lucreze cu nutriționistul, să înceapă să documenteze pe zona de nutriție, pentru că anumite probleme se pot rezolva prin intervenție personală, dacă poți face niște schimbări care să te ducă către rezolvarea problemei. Apoi, dacă ajung totuși în situația în care nu se descurcă și vor să apeleze la cineva, să caute specialiști cu pregătire, pentru că aici este o problemă destul de delicată în piața asta, ca și multe alte domenii. Piața asta e invadată de multă impostură și de oameni care au o pregătire scurtă și ineficientă din punctul meu de vedere. Deci pregătirea medicală este importantă în zona asta și apoi dacă ajung să lucreze cu persoana respectivă și îi acordă încredere, să încerce să și aplice, să aibă răbdare, pentru că rezultatele nu vin peste noapte, să ceară sprijin și să caute soluții împreună cu specialistul, pentru că în felul ăsta au mult mai mari șanse să obțină rezultatele dorite decât dacă se grăbesc să tragă concluzii sau cedează la prima tentație și se pierd pe parcurs. Deci e un proces, nu e neapărat un eveniment. Nu se întâmplă, te-ai dus la un nutriționist, gata, s-au rezolvat problemele. E un proces care durează, se poate întinde pe luni sau pe ani, în care specialistul este antrenorul tău de pe margine și te ajută să depășești momentele dificile, dar nu poate să facă jocul tău din teren. Tu ești responsabil de ceea ce spui în farfurie și ce faci la tine acasă. Am reținut răbdare, am reținut informare. Nu e un nutriționist îmi rezolvă toate problemele. Clar. Și repede, dacă se poate. Deci răbdare, informare și în primul rând deschidere să muncești, nu? Pentru că tu muncești. Să aplici, să fii consecvent. Să fii disciplinat. Să fac o paralelă cu pasiunea mea pentru alergare. Nu este un sprint, este un maraton. Nu se rezolvă de asta dieta de 10 zile care te ajută să slăbești 7 kg. Astea sunt prostii. Vrei să slăbești, alocă timp necesar și timpul ăsta ți-l poate dicta, să zicem, sau îți poate spune care este acel interval, ți-l spune specialistul în funcție de caracteristicile tale. De asta te și evaluează la început ca să-ți dea un orizont realist de timp în care poți să rezolvi probleme. Și trebuie să și accepti acest lucru. Nu e cazul să fii pacientul care vine și zice: domnul doctor, vreau să slăbesc 10 kg într-o lună. Bine, la revedere, nu îmi spui tu mie că trebuie să faci aceea, ci spun eu cum ar fi bine să faci și mă aștept să și respecti ca să ai și rezultatele dorite. Minunat! Șerban, îți mulțumesc foarte mult pentru astăzi, a fost foarte interesant. Mă bucur. Și vă mulțumesc tuturor că sunteți sau ați fost alături de noi și până la întâlnirea viitoare, ce să spun, spor la maratoane! Da, mulțumesc! Mulțumesc, Șerban!